Știai că există un site pe care îl poți folosi gratuit pentru a putea câștiga sute sau chiar mii de dolari, totul pe pilot automat, fără să investești un ban? Pe lângă faptul că nu trebuie să investești nimic, cu ajutorul acestui video, dacă îl vei parcurge până la final, vei învăța cum să faci toată treaba o singură dată, astăzi, iar apoi vei încasa bani pe următoarele luni sau chiar ani. La momentul înregistrării acestui video, sunt acceptați oameni din întreaga lume, așa că este o variantă foarte bună pentru România. Pentru că strategia are un potențial imens, te-aș ruga să lași scris în comentarii ce ai face cu banii câștigați online, pe ce ai cheltui. Mereu îmi face plăcerea să citesc asemenea comentarii, iar uneori ofer mici premii celor care lasă comentarii cu inspirație, așa că e bine să lași un comentariu. De asemenea, nu uita să dai like acestui video și nu uita să te abonezi la acest canal cu notificările pornite pentru a putea fi la curent cu următoarele videouri postate. În acest fel, vei fi notificat în momentul în care voi posta noi strategii de a face bani online, iar tu vei putea fi printre primii care se va folosi de respectiva strategie, iar în acest fel, desigur, vei putea face mai mulți bani. Perfect! Numele site-ului pe care ți-l voi prezenta și cu ajutorul căruia vei putea câștiga până la $1000 pe zi pe pilot automat este promo.com. Acest site este pe locul întâi la capitolul Marketing Video Maker. Cu ajutorul acestui instrument poți crea reclame pentru toate platformele Facebook, Instagram, YouTube, LinkedIn și nu numai. Pe scurt, aici vei putea crea orice reclamă pentru aproximativ toate platformele social media. Dar nu-ți fă probleme, nu va trebui să investești bani în acest site, nu va trebui să creezi reclame și nici să manageriezi reclame. Eu îți voi arăta cum poți să aduci trafic pe acest site și cum să primești bani pentru traficul adus. Vei fi plătit pentru promovarea acestui site, loc unde oamenii își pot crea reclame profi. Iar pentru a-ți demonstra că această metodă funcționează, îți voi arăta dovada clară. Pe Google am găsit o statistică pe 2019 care arată suma totală cheltuită la nivel global pe reclame video postate pe platforme sociale. Vorbim despre 84 miliarde de dolari. Atenție, nu milioane, ci miliarde. Ai auzit bine. 84 miliarde de dolari. Și atunci stai să te gândești, de ce să nu iei și tu o părticică din acest capital? Pe scurt, sunt foarte mulți bani care pot fi făcuți cu ajutorul acestui site, iar aici putem vedea ce face acest site. Poate crea reclame pentru platforme social media, e-commerce, Facebook, Instagram, YouTube și așa mai departe. Sunt foarte multe metode în care oamenii pot folosi acest site. De aceea este mult mai ușor pentru noi să facem rost de clienți noi. Iar acum îți voi arăta exact cum. Nu-ți fă griji, nu ai nevoie de niciun follower pe niciuna dintre conturile social media, nici nu va trebui să investești bani în reclame. În câteva secunde vei înțelege. Trebuie doar să ai puțină răbdare până la finalul acestui video și voi explica fiecare pas. În câteva secunde vei înțelege. Trebuie doar să ai puțină răbdare până la finalul acestui video, unde îți voi explica fiecare pas. Primul lucru pe care trebuie să-l faci este să intri pe promo.com. Dai scroll până jos la finalul paginii, iar apoi mergi la secțiunea Company, iar apoi Afiliați. Dai click pe Afiliați pentru a putea deveni afiliat cu site-ul promo.com. Pe această pagină vei primi mai multe informații despre ce înseamnă să devii afiliat și cum vei face bani. După cum poți vedea, este la fel de simplu ca 1, 2, 3. Tot ce trebuie să faci este să devii un partener, iar eu îți voi explica exact cum să faci acest lucru. Trebuie să ajuți la promovarea diferitelor business-uri. Share-uiești linkul tău de afiliere și primești 30% comision la fiecare vânzare. Apoi, dacă vei merge la abonamentele lor, vei vedea că au 3 feluri de abonamente anuale: Basic, Standard și Pro. Toate aceste abonamente sunt anuale, ceea ce înseamnă că suma afișată este prețul pe lună, iar cei care se abonează prin linkul tău de referință vor achita suma pe întregul an, ceea ce înseamnă în cazul abonamentului Pro $249 ori 12 luni, aceștia vor plăti $2988. Iar tu vei încasa 30% din această sumă, care este aproximativ $1000. Iar toți acești bani vor veni de la un singur client, o singură persoană care a venit pe site prin linkul tău de referință. Iar dacă vei rămâne până la sfârșitul acestui video, îți voi arăta cum să setezi acest lucru pe pilot automat și unde să pui linkul tău de afiliere pentru o vizibilitate mai mare și cum să aduci mai mulți potențiali clienți. Este foarte simplu pentru că, în primul rând, nu trebuie să creezi nimic.
Nu trebuie să vinzi produsul, nu trebuie să te ocupi cu livrarea produsului. Tot ce trebuie să faci este să copiezi linkul de afiliere, să folosești sursa de trafic pe care ți-o voi prezenta în acest video, iar apoi trebuie doar să încasezi profitul. Este de la sine înțeles că nu toți clienții vor cumpăra abonamentul Pro. Unii vor folosi abonamentul standard sau chiar și pe cel basic, însă vor fi și mulți care vor investi în abonamentul Pro, pentru că este dovedit faptul că cei interesați de promovare alocă sume foarte mari pentru ca reclamele lor să fie cât mai prezente pe cât mai multe platforme social media. Iar prin acest site, care este un instrument extrem de folositor, își vor recupera investiția. Ca să intri în acest sistem, trebuie doar să apeși Join Now pentru a putea crea un cont. Totul este foarte simplu, trebuie doar să apeși pe Join Now, share-uiești linkul tău prin metoda pe care ți-o voi arăta, iar apoi nu trebuie să mai faci altceva decât să-ți ridici banii și să-i cheltui pe ce vrei tu. Apeși pe butonul Start Earning, iar apoi îți creezi contul, fie prin sign-in cu contul tău Google sau prin introducerea adresei de e-mail. Apoi vei mai avea câteva întrebări, nume, prenume și de asemenea trebuie să creezi o parolă și asta e tot. După ce ți-ai creat contul gratuit, vei ajunge la dashboard. Aici vei putea verifica și ține sub observație toți banii pe care i-ai făcut. Bineînțeles, momentan va scrie că ai $0, pentru că este un cont nou. Apoi, dacă vei da scroll mai jos, vei putea să copiezi linkul de afiliere. Acesta este linkul tău personal de afiliere. Apeși pe copiere, apoi vei introduce linkul prin metoda pe care ți-o voi prezenta, iar prin acest cod, toți cei care vor fi direcționați către promo.com și care vor cumpăra abonamente, îți vor lăsa și ție 30% din abonamentul plătit de ei pe site. Acum ești gata și pregătit să aduci trafic și implicit să încasezi bani. Cea mai bună sursă de trafic pe care o poți folosi este YouTube. Va trebui să mergi pe YouTube și după cum poți vedea, am căutat doar ca exemplu Facebook Video Ads. Prin asta vei vedea că sunt foarte mulți oameni care au făcut videouri despre acest subiect. Nu au foarte multe vizualizări, dar nu ai nevoie nici măcar de 100 de vizualizări pentru ca oamenii care caută aceste cuvinte cheie și sunt interesați în a investi banii în promovarea pe instrumente ca promo.com. Pe scurt, și cu doar 100 de vizualizări poți să faci bani pentru că, încă o dată, acești oameni sunt interesați, ceea ce rezultă în abonamente cumpărate pe promo.com. Și dacă vei face 10 vânzări, îți poți închipui câți bani poți să faci? Asta înseamnă foarte mulți bani, dar și mai important, înseamnă foarte mulți bani dintr-o metodă pasivă și este totul pe pilot automat. Vei posta un video odată și vei încasa bani în următoarele luni sau chiar ani, după cum poți vedea. Toți acești utilizatori care au făcut filmulețe despre Facebook Ads, Instagram Ads, YouTube Ads au propriul lor link de afiliere în descrierea videourilor lor. Desigur, nu trebuie să te filmezi pe tine. De fapt, nici măcar nu ai nevoie de o cameră. Poți crea un video prin captură de ecran, exact ca videoul la care te uiți acum, unde nu trebuie să apari tu efectiv. Poți folosi programul OBS, care îl poți downloada de pe obsproject.com și care este gratuit. După care îl instalezi, iar apoi te întorci pe promo.com și faci un video despre beneficiile site-ului promo.com, cum poate fi folosit și ce poate acest site să facă pentru ei, cum îl pot folosi pentru a crea reclame de calitate pentru platformele sociale, iar apoi le spui că ai un link în descriere prin care se pot înregistra. Cu cât descrierea este mai amănunțită și de preferință în engleză, deoarece targetul tău se mărește exponențial dacă faci acest lucru, foarte mulți vor accesa linkul tău și se vor abona la acest site, iar ca rezultat, tu vei încasa 30% din toate abonamentele cumpărate prin linkul tău de afiliere. Deci, ca să fie și mai clar, poți folosi programul OBS gratuit pentru a înregistra ecranul calculatorului tău în timp ce faci prezentarea site-ului cu cât mai multe detalii. Gândește-te să faci videoul între 5 și 10 minute, video în care nu trebuie să apari tu, apoi postezi acel video pe YouTube. Nu ai nevoie de multe vizualizări pentru a putea face bani pentru că ceilalți care caută sunt deja interesați. De asemenea, poți schimba titlul videoului și să îl postezi de mai multe ori cu mici modificări, de exemplu, Facebook Ads, YouTube Ads, Instagram Ads și așa mai departe. Poți intra pe videourile făcute de alții, iar apoi să refaci acele videouri cu cuvintele tale. De asemenea, poți să intri pe promo.com, dai scroll până jos și să faci videouri despre toate titlurile prezentate de ei. În felul acesta vei avea multe șanse. Metoda care ți-am prezentat-o are un potențial imens și după cum ai văzut și tu, este foarte simplu să-ți iei linkul de afiliere, este aproape instant.
Trebuie doar să creezi un cont și ai acces la linkul tău de afiliere. Nu trebuie să aștepți să fii verificat și acceptat în sistem. Pur și simplu îți iei linkul de afiliere și începi promovarea și, bineînțeles, începi să câștigi bani pe pilot automat. Este foarte simplu și îți poate aduce sume de bani importante. Sper că ți-a plăcut acest video. Nu uita să dai like și să te abonezi cu notificările pornite pentru a putea fi la curent și cu alte metode de a face bani pe care le voi posta. Mulțumesc că ai fost alături. Ne vom revedea în următoarele videouri despre cum să faci bani pe bune pe internet.